Nu vrea să iasă. Parcă se văd frumos. Vaca bălțată, cu cățelul un metis de bucovinean. Ei, Dora! Bița, nu ne prezinți copilul? Nu ne prezinți și nouă copilul? Băi! Vino încă la apel să vadă lumea ce ai făcut. Seamănă? Seamănă sau nu prea seamănă? Nu sta supărat în fața la cameră, că n-ai de ce. Astăzi te prezentăm pe tine, că n-ai mai fost văzut de mult de băieții noștri, și unul dintre copiii tăi, care a mai rămas. Este o femelă. Știți acei căței micuți de vi-am prezentat acum ceva timp? Restul i-am dat și am mai oprit decât o singură femelă, pentru că stăm foarte prost cu femelele. La capitolul femele, mascule avem. Ia uitați-o. Are din fața lui Biță, tot așa, e supărat. Biță, vină încoace, să-ți recunoști faptul. Hai, vină încoace. Uite, vezi? De ce ești supărat? Vă spuneam zilele trecute că Bița a intrat la treabă, a început serviciul, pentru că în zona noastră sunt foarte multe prune și unul singur cu greu faci față, adică le stăpânești destul de greu, pentru că noaptea mai cad din prune, iar dimineața când le dai drumul animalelor, ele fug ca disperatele după prune, pentru că na, așa e animalul. Și doar cu ajutorul lui putem să le ținem din scurt, pentru că anumiți oameni deja au început să culeagă prunele. Aici sunt multe de spus, nici nu vreau să intru în detalii, dar dacă tu culegi pruna acum, care nici nu-i trecut de 15 septembrie, normal o dată recomandată ar fi după un 20 septembrie, un 1 octombrie, să dea puțin bruma, să își lasă ea zeamă că trebuie, să iasă ce trebuie. Dacă tu le culegi de acum, nu știu ce produsul să-ți iasă, dar în fine, asta e o altă poveste care nu are rost să intrăm în detalii. Fiecare face ce vrea în bătătura lui. Astăzi este despre Biță și fetița lui. Nu promit să vedem cum mă simt cu sănătatea, dar o să încerc să mă duc cu unul dintre băieții mei într-o zi pe Poiană cu animalele, să vi-l filmez pe domnul Biță, să vedeți ce face dânsul acolo. Pentru că dacă n-ar fi el, nu știu cum s-ar descurca. Cel puțin în perioada aceasta plină de fructe peste tot și în predominant prune, pentru că acestea cad în masă în fiecare seară. Cei care mi-ați tot cerut căței, dacă n-ați venit să-i luați, cine a fost interesat și într-adevăr a vrut să ia de la mine, a luat. Și sunt foarte mulțumiți de ei. Îmi tot trimit mereu filmări cu ei și ce fac ei. Dar cum v-am spus, ca să formezi un câine bun trebuie să stai de el personal. Altfel nu-l formezi. Degeaba le-ai deja învățat, pentru că nu o să facă ceea ce face el învățat de cel care l-a crescut. Bun, cam atât am vrut să vă arăt azi, să vă arăt cât de mare s-a făcut copilul lui Biță și pe el puțin legat, pentru că suntem la ora de prânz, când băieții au venit la masă, am mulți animale și am să fac repede o filmare să vi-l mai arăt, pentru că mi-ați tot cerut filmare cu Biță, filmare cu Biță. Este la fel de zurli, neschimbat și foarte vrenic. Dacă n-ar fi el, nu știu ce s-ar întâmpla. Nu promit, dar v-am spus, sper să fac o filmare și pe Poiană, să vedeți ce face băiatul nostru în teren. Și bineînțeles o filmare cât de curând cu domnișoara, pentru că ea acum a început să simtă mirosul, să zic așa, de oaie și a început ca instinctele ei să dea semne că vrea să apuce de treabă. Așa că o să o vedeți și pe micuța aceasta în curând la treabă. Până data viitoare când ne vom revedea și regăsi la un nou vlog, eu vă salut, vă respect și numai bine. Sănătate și Doamne ajută!